Aici, în Cacova, mai există un obicei și exista mai degrabă un obicei foarte vechi și anume strigatul peste sat. Și îl invităm pe domnul Ionu Știopului să ne strige, să vedem cum să striga mai de mult peste sat. Cred că mai sunt care, să vedem dacă mai avem și pe altcineva. Doamna Ioani, să vedem cum să striga înainte și ce rol avea strigatul ăsta peste sat. Ca să anunțe oamenii să meargă la adunare, atunci se făcea adunare aici la Fâsul. Da. La școală, nu la... Nu ca noi le trimitem e-mail-uri numai, așa, să dar vină la adunare. atunci se striga peste sat. Noi ia să vedem cum se striga peste sat. Noi ia să vedem. Tot omul să înțeleagă! Exact. Mâine dimineață, la ora 8, să nu țipați bărcile din păiată, că vine doctorul la vaccinat. A doilea punct, în data de 20, toată lumea să se pregătească cu lopată, cu săcură și cu săpăi să meargă la păreu Părcărețului, la drum, să curățe drumul, să aducă pâinul din bărace, că vine și cele de la munte. Să nu băgați de jină că nu v-am spus.